partea 3-a, reveni cu partea 3-a, dați un like și un subscribe ca să mai vedeți videouri cu noi. Și am uitat de clopoțel până să pornim, dați like și subscribe, și clopoțel! Dați un like și un subscribe, asta e melodia mea. Dați un like și un subscribe, asta e melodia mea. Dați un like și un subscribe, asta e melodia mea. Dați like și subscribe și clopoțelul am uitat. Scrie în comentarii dacă ai uitat clopoțelul. Cam atât ce cu tine, Rene, Renul va pleca de aici și va veni altcineva. Ton, am venit, piesa mea este despre clopoțel. Dați un clopoțel. Clopoțelul, nu uitați de clopoțel. Clopoțelul nu va apare până nu dați subscribe. Clopoțelul nu va apare până nu dați subscribe. Clopoțelul nu va apare până nu dați subscribe. Clopoțelul nu apare până nu dați subscribe. Clopoțelul nu apare până nu dați subscribe. Acum vin eu, trebuie să. Piesa mea e despre o mașinuță a mers pe trotuar. După a venit altă mașinuță și s-a călcat cu mașinuță. Tan, mașinuța mea. Tan, mașinuța mea. Tan, mașinuța mea. Tan, mașinuța mea. Mașinuța mea. Mașinuța mea. Mașinuța mea. Am revenit cu piesa de Ren. Dați un like și încă un Ren. Și cam atât cu Ren. Tan.